Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Astăzi aș vrea să abordez un subiect care pe semne nu are legătură cu economia, nu are legătură nici cu politica din zilele noastre, dar are legătură cu ce s-ar putea întâmpla în lume și văd un cult al totalitarismului în ultima perioadă. Că totalitarismul ăsta se referă la comuniști, că a fost mai bine în comunism, că se referă la fasciști, că se referă la tot felul de dictaturi, dictaturi de dreapta sau dictaturi de stânga, nu contează. Aș vrea să vă spun un lucru, că totalitarismul, indiferent dacă e de dreapta sau de stânga, e cam același lucru. E adevărat că Hitler avea boală pe comuniști, dar Hitler la început a semnat un pact de neagresiune. Pe 23 august 1939, celebrul pact Ribbentrop-Molotov. Deci au reușit să înțeleagă și au bătut palma într-o primă fază. La începutul celui de-al doilea război mondial, Uniunea Sovietică a fost prietenul lui Hitler și au împărțit Polonia după ce Germania a atacat Polonia. Și uite așa, lucrurile au stat bune și frumoase până în 1941, când Hitler avea nevoie de celebrul Lebensraum, adică de spațiu vital. Și a zis că rasa lui superioară trebuie să extindă spre est și numai spre est era teren mult disponibil, să-i distrugă pe slavi și să-i înlocuiască cu rasa superioară germană. Toate aceste regimi, cum să le zicem, regime totalitare, în sfârșit ceva în stilul ăsta, s-au bazat pe următorul lucru. Noi suntem superiori și la Stalin rușii erau superiori, deși el era gruzin. Rușii erau superiori. Uitați-vă și la Putin în ziua de azi. El caută să reîntrăgească teritorii care, vezi, domne, au populație rusă. Nu vi se pare ciudat că lucrurile seamănă? Hitler, de exemplu, în momentul în care a ocupat, a anexat Austria, a spus că și ea vorbesc limba germană, sunt de-ai lor, sunt tot nemți și, drept urmare, trebuie să unească. Și a anexat Austria, chiar dacă austriecii nu erau de acord. După care, la tratatul din noiembrie 38 de la München, i-a convins pe francezi și pe englezi să-i dea o bucățică din Ceoslovacia, că acolo sunt niște cetățeni care vorbesc, nu mai sunt cehi, că ei vorbesc germană. Și gruparea sudeților trebuia să reîntrecească cu Germania. E adevărat că după ce a luat Sudeții, a luat toată Ceoslovacia. La polonezi la fel, avea problema Danzigului. Danzigul era un oraș liber, nu era nici polonez, nici german, dar fusese german înainte. Și mai era o problemă că după tratatul de la Versailles, o bucată din Germania, Prusia de Est, nu comunica cu restul Germaniei, că era canalul ăsta, Danzig. Și el vroia acel canal, a avut motiv și a ocupat toată Polonia, nu numai canalul Danzig. Lucrurile astea se întâmplă și azi. Ce vrea Putin în Ucraina? Zona, Donbass. Păi acolo sunt ruși. Păi dar ruși sunt peste tot, sunt și Republica Moldova. Ce ar însemna unde găsim o enclavă cu o populație care vorbește o altă limbă, să vină țara respectivă și să o ia? Cum ar fi noi să dăm secuimea? Cum ar fi, de exemplu, ca italienii să renunțe la nordul Italiei, la zona Bolzano, pentru că vorbesc germană? Și ăia chiar au un partid, se numește Partidul Sud-Tirol de limbă germană. Bun, el participă la democrația italiană, dar ce-ar fi ca ăla să unească cu Germania, așa peste Austria? Ce-ar fi, de exemplu, ca francezii să-și dorească regiunea Geneva, că se vorbește franceză? Sau Belgia, că jumate din Belgia sunt valoni, vorbesc franceză. Ideea asta că toți cei care vorbesc aceeași limbă trebuie să fie în aceeași țară, e o tâmpenie monumentală, nu sunt nici măcar aceleași culturi. Nu sunt deloc. Iar naționalismul ăsta
să transmite tocmai prin dorința de extindere a unei țări către altă țară. Dar vedeți că lucrurile nu seamănă totuși perfect. Nu seamănă perfect pentru că economia Germaniei era foarte puternică. Pentru că doctrina lui Hitler, dacă citiți Mein Kampf, era din start că noi suntem o rasă superioară și trebuie să ne extindem. Deci el nu-și punea problema numai să unească pe toți cei care vorbeau germană. Că problema lui n-a fost, de exemplu, să vină la noi și să ia pe sași și să ocupe Sibiu și Brașovul, că sunt mulți sași acolo. Nu. El vroia țările vecine să extindă foarte mult ca să aibă mult pământ. Și pe pământul ăla să impună dominația unei rase, unei nații, asupra altei nații. E adevărat, toți au găsit un țap ispășitor. De ce nu merg lucrurile bine? Vă aduceți aminte că rușii au găsit în momentul în care a venit Putin la putere, țap ispășitor erau cecenii. Putin a devenit celebru tocmai pentru că a rezolvat problema cecenă. Cecenii fiind musulmani. Dar mai sunt și alți musulmani decât cecenii, cu ea n-a avut nicio treabă. A avut o anumită treabă pentru a găsi un motiv, pentru a găsi un țap ispășitor. Și țapul ispășitor, că el se numește poporul evreu, țigani sau ce mai vreți, se găsește mereu. Totdeauna minoritățile sunt țapul ispășitor într-o nație majoritară care nu funcționează. Păi, pe chestia asta a început și Donald Trump. Donald Trump, uitând că America e formată din o multitudine de nații, nu există țară mai cosmopolită decât Statele Unite ale Americii. Dar nu mai vrem emigranți. Mai depinde ce emigranți nu mai vrem. Că dacă sunt francezi sau italieni, cred că îi vrea. Nu-i vrea pe mexicani. Nu-i vrea pe ea care oricum vin să le ia locurile de muncă ale americanilor. Dar locurile de muncă ale americanilor s-au eliberat tocmai pentru că americanii nu vor să lucreze în domeniul ăla. Că americanii nu mai vor să taie iarba, nu mai vor să curețe străzile și așa mai departe. La fel cum la noi, nepalezii au venit pentru că românii, pe salariul care se oferă să lucreze la McDonald's, la KFC sau la mai știu eu ce restaurant, nu mai vor. E prea mic. Și visează să fie la birou sau să fie influencer. Uite, pe YouTube. Că tot e la mod acum să fii influencer pe YouTube. Ești propriul tău patron, faci bani din YouTube și trăiești extraordinar de bine. Dar ăștia vreo 4-5 care reușesc să trăiască din YouTube. Restul nu trăiesc. Și atunci cum nu toată țara poate să fie YouTuberi, trebuie mai și muncim. Și cum nu toți putem să muncim cu capul la un nivel care să ne asigure Mercedes, Ferrari și vacanțe la Saint-Tropez, trebuie muncim și chelneri. Totalitarismul pleacă tocmai de la frustrările acestei populații, care nu reușește să domine celelalte minorități și să se impună. Și dacă nu reușește să domine, devine minoritatea. La nemți, în 1930, de vină erau evrei. Pentru că evreii economisiseră bani, pentru că evreii dirijau băncile, pentru că își dăduseră copiii și erau mai educați decât copiii germani, drept urmare, trebuiau omorâți evreii ca să putem continua. Ca noi să avem țara noastră. Cunoașteți tematica asta, țara noastră? Și noi vrem să avem țara noastră, să nu mai vină străinii, să ne exploatăm bogățiile. Păi dacă vrem să fim autosuficienți, n-am mai fost pe vremea lui Neanicu. De ce n-a reușit pe vremea lui Neanicu? Păi simplu. Pentru că e nevoie de a interacționa cu alte nații. E nevoie de a interacționa. O țară care a dezvoltat extraordinar e America. Dar America tocmai de-aia s-au dezvoltat. Pentru că erau mai multe nații,
mai multe culturi, s-au amestecat, era cosmopolit. New Yorkul, The Big Apple, avea toate națiile, toate culturile, toate religiile, toate limbile. Și în ziua de azi, cred că sunt 100 de limbi care se vorbesc la New York. Și orașul se dezvoltă. Nu toată lumea vorbește perfect engleză. Dar asta nu înseamnă că nu poate să facă avere dacă nu vorbește perfect engleză. Până la urmă, ce să facem? Să-l trimitem pe Elon Musk în Africa de Sud pentru că nu-i născut în Statele Unite și e bur și de fapt e de limba africană, adică olandeză? Nu. Dar am vrea să-l trimitem pe Jose, care e mexican și a venit să tundă iarba fără acte în America, să câștige și el o bucată de pâine, că tunsul ierbii în America e mult mai bine plătit în Texas decât ar putea el să lucreze într-o fabrică la Jerez pe partea cealaltă, în Mexic. Toată ura asta față de minorități, nu contează dacă suntem de dreapta sau de stânga, și amplificarea acestei uri nu duce la nimic bun. Pentru că ori de câte ori o rasă a încercat să-și impună punctul de vedere, n-a reușit. Nu mai suntem în epoca antică, nu mai suntem romani. Până și romanii, vă mai dau un exemplu. Imperiul Otoman. Păi Imperiul Otoman a ocupat toată Africa de Nord, sudul Spaniei, a fost unul din cele mai mari imperii de pe glob. Dar otomanii la noi vreau tribut? N-au vrut să ne schimbăm religia. Otomanii, cât au ocupat principatele române, ne-au lăsat să vorbim românește, să ne rugăm la Dumnezeu, nu la Allah, și așa mai departe. În ziua de azi, dacă tu vrei să-ți impui cultura, n-ai cum. E imposibil. E aproape imposibil să domini o altă rasă sau o altă nație. Și atunci trebuie să colaborăm. Numai că în momentul în care nu ne merge bine, sau nu ne merge cum am vrea noi de bine, momentul în care vedem că lângă noi apar unii care n-au aceeași culoare a pielii, ni se pune pata și ne gândim că e țara noastră. Am auzit tot felul de teorii. Albii au pierdut omenirea. Albii sunt mai buni. De ce suntem noi mai buni? Unde scrie că noi gândim mai bine decât un negru? Sau unde scrie că noi gândim mai bine decât un asiatic? Că până la urmă toate rasele au dat tot felul de genii. Nu există numai genii albe. Da, pentru că multă vreme cultura a fost în Europa, cei mai mulți din Evul Mediu sunt albi. Dar există și în China, există și în India. Există oameni care au venit din India, inclusiv în domeniul matematicii, Ramanujan, care erau mult peste IQ-ul tuturor europenilor. Hardy, un mare profesor din teoria numerelor, s-a dus să-l cunoască pe indianul Ramanujan, care a rezolvat toate problemele pe care el nu reușea să le rezolve într-o viață. Așa, repede, în 2 săptămâni. Și a reușit să-l aprecieze, l-a adus la Cambridge. Și așa matematica s-a dezvoltat. Și vă dau exemple din fizică, din toate domeniile. Când avem tot felul de antisemitisme, de șovinisme, trebuie să ne gândim că dacă n-am fi amestecați, dacă n-am vedea ceea ce face vecinul și dacă n-am învățat de la el ceea ce noi nu știm să facem, n-am putea evolua. Păi ce-ar fi să fim toți bruneți cu ochii albaștri sau cu ochii negri? Și pe toți aia care au ochii căprui, să-i dăm afară, să eliminăm. Asta a făcut totalitarismul. Totalitarismul nu înseamnă neapărat o dictatură. Totalitarismul apare în momentul în care o parte a populației începe să urască o altă parte a populației. Și culmea e că la noi, după alegerile ultime, după turul 2 înapoi, ne îndreptăm spre așa ceva. Și ne îndreptăm spre așa ceva și între noi. Sciziunea e imensă și nu pare să lipească.
Pentru că noi, dacă avem o frustrare, de vină sunt străinii. Nu de vină, noi nu suntem niciodată de vină. Eu nu-s de vină. Eu nu-s de vină că n-am reușit în viață. Dacă eu am pierdut în bursă, dacă mâine fac o operațiune și o pierd în bursă, îți dă vină evreii ăia de pe Wall Street. Că n-au mers în sensul în care am mers eu. Că ea manipulează piața. Și mie nu-mi spun. Și mă prind pe mine invers decât sunt ei. Ei câștigă, eu pierd. Chestia asta e profund răspândită în țara asta. Și până când nu vom deveni toleranți, să acceptăm că primul vinovat al unui eșec suntem noi, că eșecul e al nostru. La fel cum primul care are merit în cazul unui succes suntem tot noi. Eu n-am auzit pe niciunul să spună am avut un succes extraordinar pentru că m-au ajutat ungurii din secuime, sau țiganii, sau evrei. Nu. Eu am avut succes pentru că eu sunt bun și ai mei sunt buni și doar ai mei sunt buni. În schimb, dacă am un eșec, dă vină-și ceilalți. Eu niciodată. Până când nu vom reuși să ne acceptăm eșecurile, nu vom reuși să avem nici succese. Și atunci vor rămâne cu ideea asta clară că trebuie să-i distrugem pe alții ca să avem noi un loc sub soare. Nu. Va fi și mai rău dacă vor rămâne singuri sub soare. Pentru că dacă mâine noi rămânem în granițele României, ne exploatăm doar noi resursele, folosim doar noi apă, hrană, energie, vom muri de foame. Da, vom muri de foame că am mai încercat asta. Pentru că nu putem să producem totul la noi. Pentru că nu putem să producem microprocesoare, de exemplu. Pentru că nu putem să producem telefoane mobile și ne-am obișnuit cu ele. Pentru că nu putem să producem Mercedes și nu vrem să mergem toți în Dacia. Pentru că nu suntem toți egali și am vrea să învățăm și de la străini. Pentru că, de fapt, celelalte civilizații nu fac decât să ne ajute să evoluăm. Evident că celelalte civilizații când vin la noi n-aduc numai lucrurile bune, le aduc și pe alea rele. Că dacă rămâneam în comunism, n-aveam Facebook, n-aveam TikTok, n-aveam prostii, n-aveam beach please și nu se întâmplau nici relele care se întâmplă. Dar nici alea bune. Și de obicei, amestecul de populații, de rase, de culturi, aduce mai multe lucruri bune decât lucruri rele. Inevitabil vin și rele. Dar nu putem să-i avem pe mexicani în America numai cu muzica și să nu-i avem și cu furturile din metrou. Că vin la pachet. Nu putem să-i avem pe evrei să fie și generoși, și inteligenți, și economi, și buni gestionari de bani. Nu! Că vin tot la pachet. Mai și fură. Și atunci, n-ar fi mai bine ca noi să încercăm un lucru simplu? Să le acceptăm eșecurile și să vedem cu discernământ ce putem lua de la ceilalți, de la străini, de la alte rase, de la alte culori de piele, pentru că fiecare are ceva bun de transmis. Dacă ne vom concentra să învățăm de la ceilalți mai mult decât să-i urâm pe ceilalți, vom evolua. Și chiar toată țara noastră va evolua. Am simțit nevoia să vă fac acest discurs tocmai pentru că în ultima vreme simt chiar în cercul meu răstrâns de prieteni cum se amplifică o ură. O ură care nu are o țintă clară în momentul ăsta. Dar ura asta de obicei, venită din frustrări, din eșecuri, se va concentra la un moment dat, ca întotdeauna în istorie, asupra unei nații, unei rase,
asupra celorlalți. Și n-aș vrea ca lucrul ăsta să ia amploare și cred că suntem foarte aproape să ia amploare și de asta am simțit nevoia să fac și să țin acest discurs. Sper că unii o să-mi dați dreptate, unii o să mă înjurați, dar eu sunt tolerant și știți foarte bine că vă voi citi toate comentariile, și alea bune și alea rele. Tocmai pentru că din orice comentariu am ceva de învățat. Cât timp nu e ireverențios. Vă mulțumesc și rămâneți pe Feed Your Grid. Să fii vizibil în 2025 nu e esențial, e obligatoriu. Eu lucrez cu agenția de marketing și publicitate Magic 360 și rezultatele se văd în cifrele pe care le obțin pe TikTok, pe YouTube și pe toate rețelele mele de socializare. Agenția Magic 360 e specializată în podcasturi, e specializată în gestionarea conturilor de TikTok, Facebook, Instagram și YouTube. Intră pe Magic 360, spune-le că vii din partea mea și vei beneficia de o consultare gratuită pentru ceea ce tu ai nevoie. Share, like, subscribe.